Bună dimineața, Univers! Bună dimineața, Melk! Shut up, bitch! Este Bella. El este Maximilianus. Uite-te cât ești de prost. Ce ai pățit? Ce ai pățit? Nu mai merge? Mă merg pe două roți acum, pe spate, pe spate. Așa e. Așa, gata, pe ea. Pe ea, pe mama lor. Păi ia pe mama lor. Hai că să plecă. Mai ia. Poliția că am parcat prost. Ai văzut cum venea garda? Ia stai așa să vedem. Ce ai pățit? Ce ai pățit? Nu mai merge? S-a stricat? S-a stricat? Acum merge? Ok. Să dau semnal pe partea asta și mergea. Da. Ok, deci ești ok, da? Bine, bine. Hai că nu stăm bine deloc aici. O faci pentru cameră, parcă aud. Nu mă cunoașteți. E bine să te oprești, să întrebi omul, bă, ești ok, frate, că mă gândesc că aș putea să fiu și eu în locul lui. Și până la urmă, știi ceva, și dacă o făceam pentru cameră, poate din 20 de persoane inspir și eu pe vreunul să ofere o mână de ajutor, măcar tot e ceva. Așa că, sincer, ziceți ce vreți. Nu mă importă. X4. Cât ai dat? 2000 și ceva? Da. A ieșit 4. Ăsta e 3-ul. Ăsta e 3, da? Și a apărut și 4. Știu, dar urmează să iasă 5. Ah, ok, n-am știut. Ok. Frâna de mână. Mam, vai de capul meu. Cum am evitat-o pe aia în ultimul moment. Mam! Bună ziua, la 12 și un pachet de Terea Silver. Nu mai iau, dacă nu aveți. Oh,
Ce faci? Ce faci, Bella? Ea este Bella. El este Maximilianus. Toți sunt geloși, el este Paco. Și este Bulbița. Asta e mama tuturor răniților. Mergi, dacă vrei. Mergi. Salut, salut. Iar? Cât ai? 180. Am și eu un fel de unul. Are 150. Turi, sporturi. Tu crezi că eu îi folosesc pe toți? Nu îi folosesc. Eu sunt în școală oricum. Hai, salut, salut. Uite-te cât ești de prost. Ești de prost. Salut! Mă merg pe două roți acum, pe spate, pe spate. Dai în asta, destul de tare. Da, are motor. 2,5, nu? Ca 2500. Hai, salut! Exact ce ziceam. Exact ce ziceam. Uite-te și tu. În videoclipul anterior. Cred că o să schimb locul unde vin să beau o cafea, un suc. La Petron, la Miorița, a ajuns praf sala aia de mese. Sunt 3 mese rupte și 2 scaune. Și alea rupte. Ia, vină și bea o cafea, o bei aici, pe podea asta, pe ciment, pe pavele. Ia uite și tu. Vine. Nu e de vină OMB-ul sau Petromul, că tot oamenii au făcut chestia asta. Ce să te-ai de vină că puteau să bage niște bani să facă sala asta de mese. Uite-te și tu. Tai de p***a mea. Ce să caut eu aici? Mai începe și insula iubirii. Bună dimineața, Univers, bună dimineața, Melc, bună dimineața, pescăruși. Shut up, bitch! Bune. Două felii. Două felii. Lume să-și ia câte felii o vrea. Nu mai ridică, dar nu merg, că ai trecut pe roșu. Asta zi, frate, că cu toții greșim. Pietoni, șoferi, motocicliști, bicicliști, trotinetiști. Dorm pe ei. Deci că de obicei nu fac așa.
Cred că un procentaj destul de mare de ce este aglomerat în București, în afara infrastructurii, un procentaj foarte mare îl are și faptul că dormim pe noi în trafic.